ceva comentarii. Este Manchester, de peste drum, hotelul de unde trăim noi. Hotelul din Nord, frate, ele noi de regiune după noi, după noi. Походу, s-o aprins la casa de alături, din partea cealaltă. Acolo iar постоянно busy, fete, pățănași și ei, drugeau. Dar nimeni nu știe, că avea 3 acasă, că s-o prins casa și eu. Un hotel terță, că avea 3 acasă și ei tot împinse cu trece, am avut tot ardină. Dar vântul bate așa de tare. E că dacă te uiți încolo, poți să vezi cum zboară bucăți de foc, bucăți de lemn aprinsă. Eu evacuat nahrin de strada asta. Dacă acolo în copaci și opresc lemn și ars și vede copaci, parcă e un brat de anul nou numai cu luminiță din foc. Acolo vreți să este o mașină jos, eu хуй знаю, dar походу e nească dacă nu o scot, dar nimeni poate să vadă. E așa de cald, не echipă șerul tochește acolo. Dacă flăcările de zbor, afară, кстати, încă plouă. Flăcările zboară câte 100 de metri, na. Vin la umbră. Două mașini de pompieri, o echipă de Moldova de pe 6.